se uită pe Vanciu. Da, babu, să fii babă bună, sănătoasă, să fii să ne întâlnești, babu, să fii mare. Da, da. Da, mare, babu, auzi? Să zici că te încumiri, babu, ce faci, babu? Asta nu mă să zici tu. Aici, bichi Vitu, fugi de fată, fugi. Vină, mă, deadu. Vină, mă, deadu. Ce mă mândri, vezi? Deadu, ia când să doi ori pe o cameră. Ești gărțele ăsta, mă. Da, babu, dați. Da? Da, babu. Da, râsul ți râdeadă-le, da. Da. Da, ce? Hai, Roagă fiți vă sântați. ce o să vezi? Și că n-am putut și nu deală. N-are noci oști. Zi să eu să vezi de la ea. Cât să te? Cât pănceta de-aia pe jole, bă. Să faci mult oști un nepot mai chesă de la el. Să faci de acolo prea nepot. Vasile? Asta e, mă, babu. Prea nepot. Da-i altă rândii. Da, mai avem de la nepot, prea nepot să avem. Uite ce vede, Mă, doamna să dea din mizosaje de la el e nepot. A pe dimineață, Să fie bună. Ați unde a lui Ioan Zeadu ce Trăiască. Deci că eu să faci. Care m-ar să facă? Ce-am căcat aici, mai cu vezi? Ce vă pune asta? Rupe finta. Ciao! Oh! Iată, mă! Mândri fata mea, mamă, să vă supun. Da, mândri ai. Ce cone surati, mă? Nu, metează de fată, nu mi răspunde. Deadu, iau să tot. Ce, babă? Să facă să ne Eu sunt tu faci? Dacă e văd brasa, Eu când le iau, le iau pe doi. să că janță, doar să ne lămne. Aici să am o asta acum. Nu ne pun eu asta. Aha, în cap, aia asta să mânci capul ți-i. Haide, plac. Acolo. O seamnă, ți seamnă. Ce de ce mai dă acolo? Ia vezi. Uite, taci. E bine, mă, nici ce, tocmai pasta spusă când crești mare să mănânci de cât de au din nu s-am putut să crești. Am să tine de pus pe spate, nu te-ai pus. Ce are întingerea asta? Da, dumate krastavici tu că. O, fusuie ti ai? Fusui, da. Krastavici ăștia. Nu, că dai să mă le pucă. Sardi. Haide. Păs cara. Rașca la de mână.